Salutare la toți, ne jucăm pe server Relevor. Da, eu acasă și am full masca care i-am făcut azi. Și vă spuneți, da, figa like-uri, o să te la spawn. Uitați, două numai scrise de data asta nouă, brania asta. Astea două. Așa mă norocos, dar numească full în mască. Da, brătană, full în mască. Și jucați-vă în contul. Niște like și gata. Puneți full în mască. Nu trebuie să faceți dată. Am pus în balan și ați vrut să fac eu numai bani. Sau așa 10.000. Eu încă n-am diamante și o fac pentru diamante. Și let's go. Scriem doar mai și nu ducem să fac eu pentru diamante. Eu hai, găsim diamante. Ați mă credeți că eu găsesc diamante? Nu pun pe pauze, căcat. Diamante, am 3 diamante din sunduc, încă eu am 2. Astea 40 din soroniche, astea de-am eu am făcut și eu vedeu. Și euro 40 și în alt ceas noi să facem jump shooting. Petea cumva, să nu-i Petea, nu ne amintesc. Am vrut să facem noi jump shooting. Bine că nu eu îți gustesc pentru voi. Nu mai mult stau, 30. Destul. 3. Bine, și așa că bani, poate ați cumpărăm. Eu am zoltă și eu vreau să cumpăr iablăchi și vreau să cumpăr și nu dau și eu suntem încă o iablăcă și nu caca. Normal? Noi nu mă uitam sus, așa. Nu putem. Uite. Uite. Tic. Diamante facem. Păi. Vreau să ieșim. Ia și actor. La patio, iar hai de romantic. Nu trebuie să ajung undeva și nu pot să fac eu asta. Nu să rog, dar și că pe romantic. Deci, romantic. Am văzut pe nețăros, dar nu-ți like-uri, eu să rost. Aș fac pentru voi full în mască. Mă pățân. Не sacrific mai bun, хорошо? Dar nu mai reward așa e seră care trebuie să mă spun, nu trebuie să cred pe mine. Nu faceți ca să mișcă. Uitați, anarhia, server, uitați, anarhia, server, grif 2. Și gata.
Ceasul în ceas față un donut. Просто un donut player. Un donut player și nu cred normal să fie. Tic, după am masă. Nu, gata. Stai. Încă o lac n-am dat eu banii. Ba nu mai dă ziua. Auzi. Stai, nu putem să ducem la home. Gata. 9, 10. Gata, 10 ani. Uitați. 40. Zorul din... Poate, n-ați aveți norocoși, n-ați aveți brânea diamant, eu puteau brânea de железо, asta să dau kit startic. Sabie din железо, fulgi. Poate nu de amasare sau cineva să facă de железо, resurci hârtie. Bine. Cine a plăcut video ăsta, puneți like și subscribe. De eu să fac iablăcă niște. De să fac eu o iablăcă și pentru voi o iablăcă. Rânăc. Rânăc. Poate și ați fi iablăcă. Яблоко. Haide, am găsit. Opa, яблоко, cât costă? Costă mult. Normal. Acum am cumpărat. Am zolta și așa. Am pune așa. Tic. Și gata. Am făcut pentru o iablăcă și n-am și n-am făcut video ăsta ca arăt ce-am pus like, pa, ca.